Bine ne-am reîntâlnit, stimați telespectatori, la o nouă emisiune. Avem bucuria și onoarea să-l avem alături de noi pe domnul Didel Bădărău, președintele Asociației Frontiera Gălățeană, așa preferă să fie prezentat acum, după o frumoasă și lungă carieră în paza noastră, în protecția noastră, în coordonarea Poliției de Frontieră Galați. Bine ați venit alături de noi. Vă mulțumesc pentru invitație, sunt onorat și vreau să vă spun că nu sunt doar președintele Asociației Frontieră Galățeană, ci și președintele Asociației Costești, cum o numea dragă. Am zis să fac și una în mediul rural, dacă tot am făcut una în mediul urban. Și mai sunt membru la alte două asociații, despre asta mai putem discuta. Cu mare bucurie, în primul rând, astăzi ne discutăm despre Frontiera Galățeană, o asociație care este implicată într-o grămadă de proiecte. Puțin sunt gălățenii care nu știu despre asociații, însă, haideți să vedem, pentru cei care nu știu, de când funcționează asociația? Când a venit prima dată ideea? Pentru că e o istorie în spate. Da. Practic, asociația funcționează din anul 2006. Iată. Și are deja 15 ani de activitate. Pe timpul acela eram șeful Poliției de Frontieră Galați și am simțit nevoie să fac o asociație, având în vedere că trebuiau desfășurate anumite activități culturale, sportive, pe linie de pregătire continuă. Și atunci, neavând bani în fondul inspectoratului, am făcut această asociație ca, din contribuția oamenilor, să desfășurăm și alte activități care erau utile și pentru ei. Utile și pentru ei, utile și pentru întreaga comunitate, pentru că știu că nu v-ați oprit doar la corpul polițiștilor de frontieră. Încet, încet, cu suflet, cu inspirație și cu dorința de a veni alături de cât mai mulți dintre gălățeni, v-ați extins, să spunem, area de acoperire. Haideți să vedem ce înseamnă pentru dumneavoastră 15 ani de Asociația Frontiera Gălățeană și care sunt, dacă ar fi să ne întoarcem așa în timp, momentele în care ați spus, da, iată o idee bună și lucru care v-a făcut să continuați. Că de celelalte care v-ar fi oprit, nu discutăm, că sunt multe de-a lungul vremii. Desigur. Cea mai importantă activitate pe care am desfășurat-o este asta pe linia construirii basoreliefurilor istorice. De ce am făcut asta? Pentru că toți se pune problema că, vezi, dragă doamne, istoria trebuie cumulată cu geografia sau istoria trebuie scoasă din programe. Și atunci am zis că e cazul ca să ne implicăm, să facem niște lucruri, cum să vă spun, la asociația noastră sunt toți muritori, dar pe timpul vieții construiesc lucruri nemuritoare. Dovadă că Alexandru Iancuza va rămâne nemuritor acolo unde îl amplasăm. Este din rășină și fibră de sticlă, este rezistent, l-am făcut într-o formă mai simplă ca să pot să-l aduc. Corect. Vreau să vă întreb, de ce tocmai basoreliefuri? Și pentru telespectatorii noștri o să și dezvolui un lucru care mă umple de bucurie. Am colaborat acum 2 ani cu asociația dumneavoastră și Casa Corpului Didactic, unde eram atunci și colegii care sunt acum în continuare mulțumesc și apreciază, a primit o donație de basoreliefuri. Avem 10 basoreliefuri frumoase, după aia mai primit încă 4, 14 basoreliefuri pe care 16 aveți. 16 basoreliefuri, pardon, da. Pe care le-am afișat la Casa Corpului Didactic. De unde această idee? Și știu, colaborați cu o grămadă de prieteni de acum, nu mai sunt colegi de asociație, pentru că toată lumea în asociația dumneavoastră s-a împrietenit. E o mare familie care lucrează în această direcție. De ce ați ales tocmai basoreliefurile? Am ales basoreliefurile pentru că, știți cum e, mă exprim mai simplu așa, atunci când prezentul este nesigur și viitorul incert, trebuie să evocăm trecutul. Pentru că Alexandru Iancuza a lăsat ceva în urma sa, la fel Ștefan cel Mare, Mihai Viteazu, Vlad Țepeș, regele Ferdinand și regina Maria și nu în ultimul rând, vreau să vă spun, Tudor Vladimirescu, care îl avem aici și tocmai se împlinesc 200 de ani de la Revoluția de la 1821. Noi am fost deja la Padeș prin colegii noștri, Adrian Tăpăcaru și Aurelian Niculescu, unul îmbrăcat în Arnăut, unul îmbrăcat în ținuta de Pandur și cu steagul Revoluției de la 1821, care are vreo 2 metri jumate înălțime. Poate o să-i vedeți pe colegii noștri. Neapărat trebuie să ne întâlnim și cu colegii dumneavoastră, dar înainte de a discuta și sigur o vom face cât de repede, pentru că sunt niște activități. Haideți să vedem unde sunt basoreliefurile asociației. Prin toată țara. Haideți să facem un itinerar al activității dumneavoastră și al bucuriei cu care mergeți în fiecare comunitate, indiferent de mărimea ei, și le donați și din dorința de a aduce aminte că noi avem nu doar longevitate, dar și demnitate. Și aici e o legătură de suflet pe care o transmiteți odată cu basoreliefurile.
Da. Deci, în primul rând, când funcționam în cadrul Inspectoratului Județean al Poliției Frontieră Galați, am zis să-l facem pe Ștefan cel Mare și pe Alexandru Ancuza. De ce? Ștefan cel Mare, care îl vedeți acolo în față, este protectorul Poliției de Frontieră Române și atunci orice este legat de graniță, în general, este legat de Ștefan cel Mare, că și-a apărat țara. În al doilea rând, pe Alexandru Ancuza. De ce? Alexandru Ancuza practic a unificat corpurile grănicerești din Moldova și țara românească. Și atunci iar este foarte important pentru noi, pentru că instituția modernă a Poliției Frontieră se leagă de Alexandru Ancuza la 1864 prin decretul din 24 iulie. Atunci am plecat de la această idee cu cei doi și am având de vedere că Ștefan cel Mare ar trebui, zic, să fie în cât mai multe locuri din țara asta și acum fac o paranteză. Asociația Frontiera Galățeană, deși nu poartă numele Ștefan cel Mare, a făcut mai mult decât zeci de organizații care poartă denumirea Ștefan cel Mare sau decât zeci de instituții, ca să zic așa. De ce? Pentru că noi construim ceva. Adică noi nu doar vorbim. Am o vorbă. Deci noi dăm valoare mâinilor care construiesc și nu, în general, gurilor care degeaba vorbesc. Și atunci l-am amplasat pe Ștefan cel Mare în basorelief, în primul rând la extremități. Încep cu zona de nord, extremitățile de pe frontieră. Horodiștea, în nord, Sulina, la est, Zimnicea, la sud și Beba Veche, la vest. În afară de asta, l-avem pe Ștefan cel Mare în Maramureș. Pentru că de acolo au plecat, practic. Și atunci, ce se întâmplă? După ce l-am plasat la extremități și în Maramureș, am zis că lipsește în Galați. Știți, noi nu l-aveam pe Ștefan cel Mare în Galați. Și atunci l-am plasat la faleza Dunării, acolo, la trecerea dintre cele două, da, faleza superioară și faleza inferioară, pe scările monumentale. Acolo este alături de Alexandru Ancuza. După care am continuat. De la kilometru 150 al Dunării am mers la kilometru fluvial 967, deci la Mănăstirea Mraconia, unde acolo avem toate cele 16 basoreliefuri, spun 16, pentru că atât am avut până anul trecut. Acum îl avem și pe Tudor Vladimirescu, că este bicentenarul Revoluției de la 1821. Deci avem a 17-a matriță. Și nu vă mai spun că Ștefan cel Mare, știți foarte bine că e căutat în Republica Moldova și acum îl caută după atâtea sute de ani și noi l-am oferit cu plăcere Universității de Stat Bogdan Petriceicu Hajdeu din Cahul și nu în ultimul rând la instituțiile de ordine publică, siguranță națională din Republica Moldova. Evident că aici ar trebui să fac o paranteză, nu le lucrez eu. Eu doar îi reprezint pe colegi și evident că și cunosc tot procesul de fabricație, fac toate documentele, pentru că ar fi păcat că astfel de lucrări să ajungă pe mâna unora care nu le apreciază la adevărata valoare. Și atunci le oferim, le donăm, dar aceste construcții de basorelevuri practic se realizează în parteneriat și cu alte asociații, cu instituții, cu persoane fizice chiar. Chiar e bine să ne spuneți și partenerii dumneavoastră, pentru că sunt oameni de toată lauda și de toată isprava și așa cum sunteți și dumneavoastră și oameni care nu vor să facă din asta un lucru cu care să se fălească. O fac din dragoste și în momentul în care apar au acea demnitate și sensibilitate pe care o regăsim în toți cei care chiar vor să construiască sau să readucă în mentalul colectiv repere, pentru că odată mai mult, poate în această perioadă dificilă, avem nevoie de repere și atunci când ne plângem de multe ori în zilele noastre pentru că, nu știu, stăm prea mult în casă, ar trebui să ne întoarcem cu gândul că mulți, pentru a avea unde să stăm în casă pe un teritoriu al țării noastre, au murit afară, în frig, sau au avut campanii întregi. Deci, iată, eroii trecutului pe care avem alături de noi au fost exemple și rămân exemple. Care sunt partenerii dumneavoastră? Cum colaborați și... În primul rând colaborăm cu artiștii plastici din Galați. Încep aici cu domnul Mogurel Vrânceanu, care este șeful Catedrei de Arte din cadrul Liceului de Arte Dimitrie Cuclin Galați. El ne-a făcut cele mai multe matrițe pentru pasoreliefuri. După aia avem pe Adrian Vădeanu, domnul profesor Adrian Vădeanu de la școala 2 și 17, care este tot artist plastic și ne l-a făcut pe Avram Iancu, nu-l avem aici. După care avem niște matrițe făcute după operele lui Pavel Mercea, mai vechi. Și într-un final vreau să vă zic că am primit ajutor de cam toți artiștii plastici gălățeni cu care am colaborat, cu condiția ca toate aceste piese să ajungă acolo unde trebuie, să nu facem un profit din ele. Și noi chiar nu facem, noi punem bani din buzunar, pentru că Asociația Frontiera Galățeană nu a primit niciodată bani de la bugetul de stat. Deci este exclusă orice, să zic așa, intervenție din partea statului în activitatea noastră și nici noi nu ne facem o problemă acum când am primit asta. Asta este, dacă...
E bine că reușiți să faceți lucrul ăsta și știu că nu aveți doar acest tip de basorelief. Ați avut și multe activități alături de copii atunci când situația sanitară a permis și sper, Doamne ajută să ne întoarcem cât mai repede, și ați avut și niște mulaje din Ipsos extraordinar de, da, de bine primite și care puteau fi oferite mult mai ușor. Exact, e vorba de Mihai Eminescu, de Ion Creangă, de Nikita Stănescu. Apropo, Nikita Stănescu a fost realizat ca și o operă de bază, deci conceput de domnul Adrian Vădeanu, Ion Creangă conceput de domnul Lucian Jitariuc, iar alt Ion Creangă, în altă formă, conceput de domnul Mugurel Vrânceanu. Bineînțeles, domnul Gheorghe Terescencu, care a conceput pe Mihai Eminescu în altă formă, și uite așa s-a ajuns la un set de basoreliefuri literare ca să le putem da copiilor, pentru că sunt mai ușor de manevrat, ei le pictează în diferite culori și nu în ultimul rând, atunci când îl reprezinți pe Eminescu într-o anumită formă, poți să-l asociezi cu una din operele sale. Dacă îl faci mai galben, să zicem așa, mai spre portocaliu, putem să ne gândim la Luceafărul, dacă îl faci mai verde, ne putem gândi la Codrul Verde, dacă îl facem mai albastru, ne gândim la lacul lui Eminescu și nu în ultimul rând, dacă îl facem mai negru de supărare, atunci ne gândim tot la Codru, fiindcă, din păcate, românul care folosea toporul pentru a merge la pădure a fost înlocuit cu austriacul care vine cu drujba. Da, iată o modalitate extraordinară de a intra, de a intra în școală, de a corobora, de a aduce istoria alături de literatură, de a aduce arta alături de literatură, de a aduce până la urmă dăruirea alături de cei care învață astfel să prețuiască prin intermediul acestor piese tot ceea ce au ca încărcătură istorică, ca valoare sufletească. Știu că nu vă opriți aici. Ați plecat de la câteva basoreliefuri, acum sunt anul ăsta 17. Da. Unde se va opri frontiera gălățeană? Păi o să continuăm, că dacă, de exemplu, anul 2022 are referință, să zicem, ca și doi din coadă, cu anul 1432, când s-a terminat domnia lui Alexandru cel Bun, putem să-l facem pe Alexandru cel Bun. Pentru că a fost bun, nu? Pentru Moldova și pentru întreaga țară. Asta ceva. După aia Vasile Lupu, Negoi Basarab, Matei Basarab, Iancu de Hunedoara. Deci sunt foarte multe basorelefuri pe care le putem concepe, evident, ca să avem și sprijin și deocamdată sunt mulțumit cu cât ne ajută, v-am zis, și artiștii plastici și anumiți oameni, instituții sau asociații. Presum. Aici trebuie să remarc că primăria Oancea ne-a ajutat în conceperea a 6 matrițe și nu în ultimul rând Asociația Galațiul Orașul Meu cu matrița lui Ferdinand I și matrița lui Tudor Vladimirescu, care e realizată pentru o doamnă în calitate de persoană fizică, Carmen Georgeta Holban. Un lucru extraordinar și presupun că mulți dintre gălățeni se vor alătura aceste inițiative, pentru că e o inițiativă care ne pune și altfel pe harta atipică și de suflet a culturii până nu și a istoriei, pentru că altfel suntem, dar nu ne-am dori. Două evenimente importante au marcat anul 2020, un an greu. Un an extraordinar de greu pentru fiecare dintre noi, un an pe care nu ni l-am mai dorit vreodată și la care o să ne referim cu groază tot restul vieții noastre și o să și transmitem. Totuși nu v-ați oprit. În plin an dificil, Asociația Frontiera Gălățeană nu s-a oprit. Haideți să povestim ce ați făcut într-un an în care toată lumea practic credea că ne vom opri. Deci, practic, anul 2020 a reprezentat bicentenarul nașterii lui Alexandru Ioan Cuza. Și cu ocazia asta am zis că cel mai bine este să evocăm personalitatea Marelui Domnitor la Bârlad, acolo la locul nașterii. De ce la Bârlad? Pentru că, în afară de faptul că s-a născut, acolo chiar există o Academie Bârlădeană, există instituții care poartă numele lui Alexandru Ioan Cuza și ei au un cult pentru Alexandru Ioan Cuza. Bineînțeles că primarul municipiului Bârlad a fost încântat de idee și mai ales ne-a apreciat că, uite, gălățienii vin ca să-l evoce pe, da? Exact, pe Alexandru Ioan Cuza. Eu am spus că, printre altele, cum știți cum e, prieten e Platon, dar mai prieten e adevărul. Și am spus, stai puțin, că am văzut documentul prin care Cuza, cu mânuța lui, a scris Geboren in Berlat, Rumänien. Deci la Viena el a completat un document și atunci a specificat unde este născut. Asta este o dovadă. Nu mai avem. Deși când spui de Cuza, mulți se gândesc la Galați, că a fost părcălar de Galați, că a făcut multe pentru Galați. Pe undeva atunci s-a dorit ca și capitala să fie la Galați.
Îl avem pe Cuza în Galați, în foarte multe locuri, dar iată o inițiativă extraordinară, să vă întoarceți și la locul nașterii și să onorați o comunitate extraordinară, pentru că Bârladu e o comunitate extraordinară, așa cum și Tecuciu. Da. Sunt comunități foarte unite și care au un respect deosebit pentru propria lor istorie, așa cum și noi, ușor, ușor, prin intermediul asociațiilor, prin intermediul noului val de fixare a Galațiului, conștientul celor care locuiesc, vom deveni. În anul 2021, e un an în care am început bine, am început cu vești bune, am început cu acest vaccin care poate va reuși să rezolve cât mai repede, sigur va reuși să rezolve, dar poate va face cât mai repede în funcție de cum vom reuși cu toții să ajungem să avem dozele necesare. Presupun că anul ăsta aveți în continuare, dacă în 2020 ați reușit, un proiect măcar de suflet pe care vreți să-l duceți mai departe. Haideți să vorbim de el. Da, deci e vorba de Tudor Vladimirescu, așa cum a spus, este bicentenarul Revoluției de la 1821. Practic, colegii noștri au și fost, Aurelian Niculescu și Adrian Tăbăcaru, și chiar au fost la Padeș pe data de 23 ianuarie, când s-a citit declarația de la Padeș în urmă cu 200 de ani, ei au fost acolo. Vreau să vă spun, o să vă dau niște imagini, au fost cei mai reprezentativi, de ce? În ținută specifică și drapelul, care e un drapel impunător, și au făcut un lucru frumos. Iar noi ne-am dus cu mâna goală la Gorjeni, ne-am dus cu 5 basoreliefuri pe care le-am donat, împreună cu Asociația Dumitru și Maria Plenicianu din Gorj, pentru că trebuia să ai acolo legătura oameni. Și atunci noi le-am oferit, în primul rând, primăriei Padeș, în al doilea rând, școlii gimnaziale din localitatea Padeș, la Centrul de Informare Turistică Tismana, Mănăstirea Tismana, unde Tudor Vladimirescu, să zicem așa, a avut statul major, și nu în ultimul rând la Muzeul Județean Gorj. Continuăm, că proiectul se numește Drumul lui Tudor Vladimirescu, deci drumul domnului Tudor, care a plecat din Gorj și a ajuns la București. Iar la intrarea în București, pe 23 martie, noi vom fi acolo, sau noi, o parte din noi, colegi. Din asociație, da? Și vrem ca să facem lucrul ăsta. Deci, practic, refaceți traseul domnitorului. Da, da, pentru că este ceva normal. Ca să evoci personalitatea unui adevărat patriot, pentru că ei și-au jertfit viața, practic. Și așa cum spunea Tudor Vladimirescu, când a îmbrăcat cămașa morții, el nu s-a gândit că va sta nu știu cât timp în fruntea oștirii sau asta. A condus cei drept țară vreo câteva luni, dar rămâne domnul Tudor. Da, și nu în ultimul rând am înlăturat domniile Fanariote, pentru că după 1821 noi nu am mai avut domnii Fanariote, ci s-a revenit la domniile pământene. Asociația Frontiera Galățeană, 15 ani de istorie, o număr mare de proiecte, proiecte pe care le aveți și pe viitor. Haideți să mai vorbim de un lucru. Haideți să vorbim de un lucru care este de data asta de suflet, pentru că merge spre rural. Și aș vrea să vorbim despre Asociația Costești, satul meu. Costești, comuna mea dragă. Uitați, da. Aici, aveți? Pentru că... Deci Asociația Costești, comuna mea dragă. Și de ce... De ce a plecat? De unde a plecat ideea? A plecat ideea pentru că eu sunt normal din Costești, județul Vaslui, și având în vedere că toți vorbesc de vasluieni, câți bețivi, câți tâlhari, că știți cum e, când te naști în Vaslui, cineva îți dă un topor sau un briceac. Ei, lucrurile nu stau deloc așa. Sunt oameni deosebiți. Motiv pentru care am conceput această hartă cu maestrul Viorel Baciu și, dacă vedeți aici, avem cel puțin 5 obiective istorice, 5 monumente istorice. Ca să... Chiar aș vrea să ne vorbiți despre ele. Da, deci pot să vă spun, Mănăstirea Pârvești, care este deosebită, o mănăstire construită la 1666, deci Biserica de Lemn Sfântul Nicolae. După avem Turnul Clopotniță, care e la fel de vechi, avem Biserica de la Chiscani, care de asemenea are peste 200 de ani. Nu în ultimul rând avem Podul Doamnei, despre care a auzit foarte multă lume. Ei, Podul Doamnei este pe raza comunei Costești. Dar ce am vrut să scot aici în evidență? Faptul că până ajunge la statuia lui Ștefan cel Mare spre Vaslui, este un drum care face la stânga. Este un drum care face la stânga spre Costești. Ce este important aici? Că am trecut și două personalități ale comunei Costești. Despre cine este vorba? Despre Constantin Hristea, care poate fi considerat părintele stupăritului, pentru că este fondatorul apiculturii moderne din România. A scris foarte multe cărți despre stupărit. Nu e chiar așa simplă treaba. Deci apicultorii trebuie să știe că de aici provine părintele stupăritului, de la Costești. Și nu în ultimul rând Ioan Hristea,
care, din păcate, a participat la ambele războaie mondiale și a fost grav rănit în ambele războaie mondiale. În primul război mondial, în șarjă de la Prunariu, și în al doilea război mondial, în Stepa Calmucă, pe 24 decembrie 1942, când, practic, a fost o luptă crâncenă acolo și atunci și-a pierdut brațul drept și labele de la picioare i-au fost practic tăiate, având în vedere că a fost îngropat în zăpadă și a stat o perioadă în zăpadă. Deci sunt lucruri care, cum să vă zic, nici oameni de ai satului nu cunosc, dar eu am avut posibilitatea să mă informez. Bineînțeles că în momentul în care am lansat ideea, am avut un alt consătean pe numele său Ioan Oprea, care a venit cu alte completări și așa am plecat de la Ioan Hristea, care eu l-am descoperit, și am ajuns la Constantin Hristea, care e părintele Stupăritului. Mm-hmm. Sunt convins că mai sunt și alții oameni deosebiți, așa că asta vrem să facem și nu are nicio legătură cu politica, pentru că este o asociație care de fapt e apolitică, non-guvernamentală, non-profit, ca și Asociația Frontieră Galățeană. Ca și Asociația Galăția Orașul meu. Da. Sau Asociația Care Militare în Rezervă și Retrage din SRI. Că sunt membru la toate. E bun. Și mai aveți energie să vă implicați în toate? Știți cum e, când ajungi la o anumită vârstă, îți pui problema, nu v-am explicat, orice muritor trebuie să facă pe timpul vieții ceva nemuritor. Ei, asta poate fi considerată a fi o chestiune nemuritoare, pentru că știți cum, cărțile rămân și peste veacuri. Dar un Cuza, un Tudor, un Ștefan, nu mai vorbesc de un Decebal, chiar voiam să vi-l arăt, când vorbim de Decebal, automat ne gândim la Steagul Dacic. Ei, Steagul Dacic a fost amplasat lângă statuia lui Decebal de la Mănăstirea Mraconia, deci la kilometru fluvial 967, de către Asociația Frontieră Galățeană, în parteneriat cu Corpul Național al Polițiștilor și SNPPC, adică Sindicatul Național al Polițiștilor și Personalul Contractual. Deci noi l-am plasat acolo, am vrut să fie un loc, să zicem așa, al celor din structurile de ordine publică, apărare și securitate națională, și acest drapel al dacilor, deci steagul, lupul dacic, se află acolo, la o înălțime de 6 metri, făcut de Mugur Vrânceanu, așa cum v-am spus, cu care colaborăm, domn profesor de la Liceul de Artă din Galați. Un șir de proiecte extraordinare care, practic, nu fac altceva decât să ne promoveze. Să ne promoveze, da, și să ne fixeze. Să știți că, scuzați, când trec navele străine prin zonă, efectiv, se minunează, pentru că... E o construcție monumentală. Sigur că da. Că văd statuia, după care văd toți acești domnitori voievozi care i-am avut, îi văd pe acel perete. La Mraconia, și aici trebuie să amintesc de ctitorul Mănăstirii Mraconia, Cristian Târtea, care ne-a ajutat, pentru că noi acolo, deci eu în persoană și dumnealui, am încheiat un contract de comodat pe perioadă nedeterminată. Și acolo sunt clauze, că nu va beneficia nimeni din punct de vedere material, financiar, nici din punct de vedere al imaginii, că acolo nu scrie Bădărău. Acolo spune Asociația Frontieră Galățeană și celelalte instituții care ne-au ajutat. Da. Exact. Da. Iată lucruri făcute și peste care, cu modestie, de fiecare dată treceți rapid, dar insistați asupra perenității ideii. Dacă ar fi să reluăm activitatea de 15 ani, care ar fi unul dintre momente, pentru că timpul, din păcate, e cel mai mare inamic al nostru și mai avem un minut în emisiune, asupra cărui moment din ăștia 15 ani v-ați opri, moment care v-a rămas în suflet pentru ceva, pentru dificultatea cu care ați reușit să impuneți un lucru, pentru bucuria cu care pe care ați resimțit-o în momentul în care ați reușit, care ar fi acel? Să știți că sunt mai multe momente. În momentul în care am amplasat lupul dacic, pentru noi a fost ceva deosebit, deci chiar e o onoare, cu orice critică de specialitate, deci eu mă asum, dar chiar e o onoare pentru noi că am reușit lucrul ăsta, dar am fost impresionat la Universitatea de Stat Bogdan Petricei cu HD-ul din Cahul, unde acolo avem un profesor extraordinar, un moldovean care e mult mai român decât alți români, Ioan Gheleschi, care pune suflet în tot ceea ce face, este profesor doctor în istorie și acolo unde am donat cele 16 basorelefuri cu parteneri, cum ar fi Poliția Locală, Asociația Galăția Orașul meu și, nu în ultimul rând, Primăria Oancea. Deci sunt lucruri care m-au determinat să cred că încă mai avem un viitor. Știți ce spunea Păstorel Teodoreanu? Când nu învățăm nimic din istorie, atunci la ce mai e nevoie de istorie? Dacă ar fi după mine, nu aș mai marja pe atâți olimpici la matematică care pleacă din țară, ce să fim mai mulți
bazați pe istorie, să avem, adică, mulți olimpici la istorie, ca să rămân în țară, să învățăm din greșelile trecutului. Și să nu le mai repetăm vreodată, ba mai mult, să încurajăm non-greșelile viitorului. Desigur. Vă mulțumim foarte mult pentru prezența în emisiune. Abia aștept să îmi promiteți că veniți la o emisiune viitoare și abia aștept să ne întâlnim și cu colegii dumneavoastră, oameni de suflet, care cu modestie trec peste niște realizări pe care trebuie să le facem cunoscute, pentru că sunt de suflet, sunt importante și ne poziționează într-o lume în care merităm cu presoțință să ne aflăm. Vă mulțumim pentru tot ce faceți. Toate cele bune. Stimați spectatori, până la o nouă întâlnire, la revedere și rămâneți sănătoși!